Neața Clan, astăzi am găsit, umblam pe autovici și am găsit ceva interesant. Bun, este vorba de una BMW Seria 3 din 2016 la 14.500 de euro, 2 litri benzină, ceea ce e surprinzător, vândută de acest domn de încredere. Și ce mi-a atras atenția sunt aceste reflectoare portocalii, care sunt tipice pentru mașinile vândute în Statele Unite. Și avem aici țară de origine, Austria, da, sigur. Și evident cele 15 milioane de dotări. Și mașina evident impecabilă, că altfel nu se poate, cum să nu fie perfectă. Dar surprinzător avem vinul. Și știu că au apărut o felul de controverse cu card vertical, că e țeapă, că nu știu ce, că... Dar am căutat pe Google seria asta de șasiu, după cum vedeți e exact aceeași. Și uitați mașina, a fost vândută în Texas cu $2.600 și omul cere 14.500 pe ea. Știu, există și costuri de transport și vamă, dar mă rog. Deci vinul e exact aceeași mașină, vândută în Texas și scrie aici non-repairable, deci nu se poate fi reparată și avem flood damage. Deci mașina a fost inundată. Deci benzină, tracțiune spate, da, e exact aceeași mașină. Și hai să vedem cum arăta când a fost vândută în Texas. Deci la exterior totul arată bine, adică nu, e o mașină totuși cu destul de puțini kilometri, destul de nouă. Dar uitați cum arată la interior. Fiind inundată, au fost scoase o grămadă aici, deci nici nu știu ce e cred că face parte din sistemul audio sau climă. Din nou, din exterior arată tot ok. Aici avem 32.000 de mile, care corespunde cu numărul de kilometri dat de domnul Sansar. Evident, martor de traction control aprins și service. Ce interesant e că scrie că mașina nu pornește și nu poate fi condusă. Și avem aici plăcuța de la, din nou, același vin, aceeași serie de șasiu. Sub capot arată ok, dar mă rog, nu știu, de obicei la mașinile vândute de la licitații întotdeauna veți găsi seria de șasiu pe Google, deci nu trebuie să dați 70 de lei pentru raport, nu trebuie să plătiți absolut nimic, pur și simplu copiați seria în Google și o să vă arate exact ce mi-a arătat și mie. Și cu cât a fost vândută mașina, când, în ce stat, ce daune au avut, evident poze cum a arătat mașina înainte și da, deci în Statele Unite întotdeauna veți găsi chestia asta. Deci omul, din nou, a cumpărat-o cu 2600 de lei, fiind inundată. Acum nu știu sigur să estimez cât o plăti ca să o aducă în țară. Văd că scrie aici că a fost vândută în 22 noiembrie 2019, deci o durat ceva. Nu știu, nu m-am uitat sincer să văd dacă mai există anunțul, dacă a fost cumpărată de cineva. Și acum omul o vinde ca impecabilă, atât estetic cât și mecanic și alte vrăjeli de genul, cu 14.500 de euro. Și de obicei la mașinile inundate vezi desenat cu markerul sau cu cretă o linie pe caroserie unde scrie WL, care vine de la waterline. Deci teoretic până acolo a ajuns apa. Cum spuneam, cel puțin teoretic. Acum știu că poate a ajuns apa până la rot și gata, a fost declarată daună totală, că o distrus nu știu ce calculator. Dar, zici, în anunț nu scrie nimic de genul ăsta. Scrie, nu, mașină impecabilă. Adică înțeleg, sunt mașini, se mai lovesc, se mai inundă, cum e în cazul ăsta. Dar măcar să scrie că a fost inundată. Dar nu, domnul Samsar, nimic. Impecabilă. Măcar kilometri real, deci dacă îi dădea și pe ăștia înapoi, haide. Mă rog, cam asta ar fi una dintre glume. O să mai caut mașini de genul, poate mai găsesc ceva interesant. Așa că vă urez o la revedere plăcută.